Cert este faptul că Ruric nu apare în lista de monarhii succesivi, numită și lista regnală din secțiunea de deschidere a Codexului Hipatian, care este un compendiu de 3 cronici rusești, cronica primară, cronica chievană și cronica galic-volhiniană. Este cea mai importantă sursă de date istorice despre Rusia chieveană. În acest codex, lista cniazilor din Kiev începe cu Dir și Ascold, urmat de Oleg, apoi de Igor. În privința lui Ruric, istoricii au mai multe opinii. Unii despre că Ruric este de fapt Roric din Jutlanda, un rege danez din dinastia Skjoldung. Alți istorici cred că Ruric este regele suedez Eirik Mundarson. Există de asemenea o versiune conform căreia Ruric a fost liderul slavilor obodriți, slavii polonezi, și o altă versiune că Ruric a venit din insula baltică Ruian, care astăzi se numește Rugen. Alți istorici cred că de fapt nu a existat deloc Ruric. Până în secolul al XV-lea, niciunul dintre prinții ruși nu s-a numit Ruric, iar disputa despre identitatea lui Ruric a început în secolul al XVIII-lea. Identitatea liderului mitic Ruric rămâne obscură și necunoscută. Locul său de naștere original, istoria familiilor și titlurile sale sunt învăluite în mister cu foarte puține indicii istorice. Winston Churchill spunea: Rusia este un puzzle învelit în mister, învelit într-o ghicitoare. Originile rurichizilor sunt neclare, deoarece Ruric, un prinț varang care se presupune că a fondat dinastia în 862 prin chemarea varangiilor, este considerat un personaj legendar, mitic și poate chiar în întregime fictiv de către o bună parte dintre istoricii de azi. Nicholas V. Riasanovski, profesor la Universitatea din California, Berkeley și autor a numeroase cărți despre istoria Rusiei, afirmă în 1947 că nicio sursă chievană anterioară cronicii primare, începutul secolului al XII-lea, nu știa de Ruric. În urmărirea strămoșilor prinților chieveni, ei s-au oprit de obicei la Igor. Ca exemplu, predica lui Hilarion din Kiev despre lege și har din 1050, lăudându-l pe Volodimir I al Chievului, se întoarce doar la tatăl său Sviatoslav și la bunicul Igor al Chievului. Oamenii de știință s-au îndoit de mult de existența lui Ruric.